Epic aici, Zalău contra Craiova, Bodijar salvează o situație critică pentru Craiova, recuperând această minge, pornește la atac, reușește depășirea, este însă agățată, publicul a rezolvat excelent această fază. Acum Muna Jlesi pivotează acolo, ce piruetă reușește jucătoarea tunisiancă. Și scoate maximum. Scoate maximum aruncarea de la 7 metri și eliminare pentru... Că tot la ea vine mingea, bară, ratează Ben Abdallah neatentă la recuperare. Mingea este tot pentru craiovenci acolo, care încearcă prin extrem pentru că sunt suspectați de faptul că au manipulat un videoclip legat de testarea fizică obligatorie a arbitrilor înainte de această competiție. Da, nu vreau să fiu foarte sever. Uite, nu suntem, e o realitate. Merge excelent, însă Ben Abdallah... Bară și Muna Jlesi marchează pe recuperare ofensivă. 4-4. E numai suflet această tunisiancă. Bine, a fost o filieră totalmente tunisiană, pentru că Ben Abdallah din extremă dă în transversală, mingea sare pe semicerc și... Ce atac! Vintilă, Bălăceanu, nu au soluții deocamdată. Să vedem ce vor alege. Pasă frumos pentru pivot. E acolo argintul viu, Muna Jlesi, care găsește din nou culoarul potrivit și duce Zalăul aproape de Craiova la egalitate. Chiar de la 9 metri atacă Zalăul. Atacul e început de Jlesi, de la Bălăceanu pentru Jlesi. Iată, găsește din nou! Extraordinar! Muna Jlesi găsește spațiul în care să pătrundă spre poarta lui Rajcic. O aruncare de la distanță. Năstase o deturnare. Are pașaportul original din Bosnia-Herzegovina și iau acum la Craiova. Șansă bună, excelentă demarcarea, pasa cu podeaua Muna Jlesi. Golul 4 pentru tunisiancă, 17-15 pentru HC Zalău. Se îngroașă gluma. Ultimele 10 minute ale meciului de la Zalău, sala care îi poartă numele chiar antrenorului conducător al formației. Jlesi, gol! Ce demarcare! Ce dinamică pe zona pivotului, al 5-lea gol pentru Muna Jlesi, 24-23. Da, până la urmă mobilitatea lateral. 10 secunde, Craiova are avans, apărare și hai să vedem ultimele secunde. Muna Jlesi scapă pentru egal. E gol! E gol și egal! Se termină egal aici la Zalău. Absolut incredibil meci între Zalău și Craiova. Gheorghe Tadic e cu mâinile în cap, dar poate ar trebui să-i serveze bucuria împreună cu fetele. E o fază în care... Asta după amiază, etapa 12 a Liga Florilor Mol, HC Zalău față în față cu Gloria Bistrița. Da, o partidă în care nu mai ratează pe contraatac echipa bistrițeană. Diferența crește, sunt 5 goluri acum pentru Bistrița. Ce iute este Muna Jlesi, doar a treia reușită a Zalăului în 12 minute aproape. Să-și ia revanșa Bistrița dacă cele două echipe nu se vor mai încurca până atunci. Delgado, faultată, doar 9 metri, în care a pierdut foarte, foarte greu. Acum o repunere rapidă a zălăuancelor, faultat acolo Muna Jlesi. Să vedem, se dă 2 minute eliminare sau mai mult de atât. Da, o discuție între arbitrii, minutul 15, moment restrâns numeric pe care îl are Zalăul. E nevoie de fiecare jucătoare. Muna Jlesi o bagă acolo. Da, o bagă în semicer pe Arcurs. Nu e de acord Iberica, dar îi arătăm noi reluarea și cred că va fi de acord. Pătrundere a polonezei și încă un gol pentru Monica. Muna Jlesi și viteza ei supersonică. De această dată nu a mai atins-o nimeni pentru că urma eliminare. Și Arcos pentru tânăra Iuliana Crăciun, faultat acolo de Muna Jlesi. Și prima repriză se încheie 19-10 în favoarea echipei oaspete. Cere scuze Jlesi, mingea cred că a șters-o un pic pe umăr pe Renata de Aruda. Bazaliu. Extrem de interesante. Mi-atrăgea atenția unul dintre prietenii mei că au transferat-o și pe Ioana Reichardt de la Thüringer. E adevărat, un inter stânga de mare
O victorie de moral. A venit însă această înfrângere care le-a adus cumva cu picioarele pe pământ pe jucătoarele lui Carlos Viver. Ce bine s-a înșurubat Munajlezi, care scoate și eliminare la Bianca Bazaliu. Nu s-a blocată Ben Abdallah. Chilă pentru Munajlezi. Ce bine se mișcă, cât de iute este Munajlezi. Și vine obține eliminare. din nou eliminare, din nou 7 metri. Delgado. Încearcă zălăoancele să se apropie chiar mai mult, dar nu pare că au forță. 13 goluri avans pentru Gloria Bistrița. Mai scoate Jlezi o aruncare de o eliminare de 2 minute la aceeași. Punct de vedere ofensiv, ea a fost cea mai eficientă de la Gloria. Și eliminare de 2 minute, nu? Da. Eliminare de 2 minute. Zimni, care intrase de foarte puțin timp pe teren. a intrat în area de acoperire a Lui Munajlezi, da.